Așteptarea ne dă iluzia că facem ceva așteptând, când, de fapt, nu facem altceva decât să murim suportabil. Puțin câte puțin. Octavian Paleri 1. Așteptări și percepție. Așteptările noastre pot acționa ca un filtru prin care vedem lumea din jurul nostru. Așteptările noastre influențează percepția și cum ceea ce ne așteptăm să se întâmple poate afecta modul în care interpretăm evenimentele. Avem tendința să observăm și să reținem informațiile care se potrivesc așteptările noastre și să le ignorăm sau să reducem informațiile care nu se potrivesc. 2. Așteptări și emoții. Așteptările au un impact puternic asupra emoțiilor noastre. Așteptările pozitive ne pot face să ne simțim mai încrezători și mai fericiți, în timp ce așteptările negative pot genera anxietate sau tristețe. 3. Așteptări în diferite domenii ale vieții. Așteptările influențează diferite aspecte ale vieții noastre. Așteptările în școală sau la locul de muncă pot afecta performanța noastră și cum așteptările în relații interpersonale pot influența modul în care ne raportăm la ceilalți. 4. Gestionarea așteptărilor. Gestionarea așteptărilor poate fi o abilitate esențială pentru îmbunătățirea calității vieții noastre. Prin autoconștientizare, realism, flexibilitate, comunicare, practicarea mindfulness și, dacă este necesar, prin căutarea sprijinului profesional, putem să ne gestionăm așteptările într-un mod mai sănătos și mai echilibrat, ceea ce ne poate aduce mai multă fericire și satisfacție în viață. Închei această prezentare cu o concluzie puternică despre modul în care așteptările noastre au un impact profund asupra vieții noastre de zi cu zi. Înțelegerea acestui proces poate deschide noi perspective și ne poate ajuta să trăim mai conștienți și mai echilibrați. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip și vă încurajez să împărtășiți gândurile și experiențele voastre în comentarii. Nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe conținuturi captivante despre psihologie, dezvoltare personală și știința creierului.